de ceva, auzi că spune ce faci acum. Când ajungeam noi, la era... Da, de dimineață, iau. Păi, da. Că nu are ce să spune. Și apoi putem vorbi, dragă, că îi bag fond muzical și șterg vorbele. Ne registrează și vorbele. Bag un fond muzical. Mergem la Geapra Mări acolo. Acolo mergem? La Belot. Mergeam și prindeam și eu loc. Pe acolo nu urci. Dar au venit pentru răsărit și își prind loc acolo. Da. Da, deci fetele. Ne mergeți la 9. Da, a vorbit, dar nu știu mai. Am băgat și l-am... Ce a făcut? Ah, deci trebuia să scuturi ce a fost că papatul? Păi de ce asta? Și așa Nu, suflete. multe Nu trebuie să vă facă să vină alții în curățenie. Înțeles,